Știați că mamiferele sunt peste tot în jurul nostru? Se plimbă pe pământ, înoată în mare și chiar zboară prin aer. Aceste creaturi minunate s-au adaptat la o gamă largă de medii, arătându-și rezistența și adaptabilitatea, de la cea mai mică șoricioaică, care încape în palmă, la cea mai mare balenă albastră, care poate fi la fel de lungă ca un teren de basket. Mamiferele vin în toate formele și mărimile, o dovadă a succesului lor evolutiv. Ele sunt o parte esențială a ecosistemului planetei. Fiecare specie are un rol unic, contribuind la echilibrul și sănătatea căminului său. Mamiferele sunt creaturi fascinante cu trăsături și adaptări unice. De exemplu, vulpea polară a dezvoltat o blană groasă pentru a supraviețui în climatele reci, în timp ce delfinii s-au adaptat la viața în apă. Ele joacă un rol important în mediul lor, de la polenizarea plantelor la controlul populațiilor de pradă. Lupul, de exemplu, ajută la menținerea echilibrului ecosistemului său. Prezența lor îmbogățește viața pe pământ. Fără mamifere, cum ar fi castorul muncitor, lumea noastră ar duce lipsă de complexitatea și frumusețea pe care le vedem astăzi. Mamiferele sunt animale cu sânge cald. Asta înseamnă că își pot regla singure temperatura corpului. Spre deosebire de reptile, mamiferele își produc căldura din interior. O altă trăsătură tipică este blana sau pielea lor. Aceasta îi ajută să se mențină calzi în condiții reci. Majoritatea mamiferelor nasc pui vii. Mamele își alăptează pui cu lapte care le oferă nutrienți importanți. Mamiferele locuiesc într-o gamă largă de medii pe tot globul. De la pădurile tropicale luxuriante la deșerturile arzătoare, specii precum jaguarul și cangurul au evoluat pentru a prospera în mediile lor unice. Urșii polari sunt creați pentru a supraviețui în Arctica înghețată datorită blănilor groase. Cămilele, pe de altă parte, sunt perfect adaptate deșerturilor aride. Ele își stochează grăsimea în cocoașe, care poate fi transformată în apă. Liliecii folosesc ecolocația pentru a se orienta și a vâna în peșteri și păduri întunecate. Mamiferele au dezvoltat moduri uimitoare de a supraviețui în mediul lor. Aceste moduri pot fi fizice sau comportamentale, sau o combinație a ambelor. Girafele, de exemplu, și-au dezvoltat gâturi lungi pentru a ajunge la frunzele înalte ale copacilor. Liliecii, singurele mamifere care pot zbura cu adevărat, au aripi formate dintr-o membrană de piele întinsă între degetele lor lungi și corp. Cangurii se bazează pe picioarele și coada lor puternice pentru mișcare și echilibru. Urșii polari sunt izolați de blana groasă și grăsime, iar delfinii folosesc ecolocația pentru a prospera în mare. Capitolul 5. Viața de zi cu zi a mamiferelor. Mamiferele prezintă o gamă largă de comportamente. De la cel mai mic șoarece la cea mai mare balenă albastră, fiecare specie a dezvoltat moduri unice de a interacționa cu mediul său și între ele. Aceste activități sunt cruciale pentru supraviețuirea lor. Căutarea hranei le oferă energia necesară, în timp ce creșterea puilor asigură următoarea generație. Acțiunile defensive îi protejează de prădători. Mâncarea, împerecherea, creșterea puilor și evitarea prădătorilor fac parte din viața lor de zi cu zi. Mâncarea poate însemna pășunat, ca la zebre, sau vânătoare, ca la gheparzi. Ritualurile de împerechere pot arăta forță sau frumusețe. Creșterea puilor implică adesea părinții care îi învață abilități importante de supraviețuire. Unele mamifere, cum ar fi lei, sunt sociale și trăiesc în grupuri. Aceste structuri oferă protecție și ajută la vânătoare și la creșterea puilor. Elefanții, de exemplu, au rețele sociale complexe și demonstrează o cooperare și o empatie remarcabile. Altele, cum ar fi tigrii, duc o viață solitară și își apără teritorii mari. Acest lucru reduce concurența pentru resurse și le permite să se concentreze pe supraviețuire și reproducere. Urșii sunt de asemenea adesea solitari, cu excepția perioadelor de împerechere sau când mamele își cresc pui. Multe mamifere, cum ar fi veverițele și veverițele siberiene, își depozitează hrana pentru perioadele de lipsă. Acest lucru este deosebit de important în zonele cu ierni aspre sau perioade secetoase. Prin depozitarea hranei, își asigură supraviețuirea atunci când resursele sunt rare. Un exemplu semnificativ de ingeniozitate și adaptabilitate a mamiferelor. Capitolul 6. Fluturi sociali și lupi singuratici.
Comportamentul social este crucial pentru multe mamifere, cum ar fi cerbii și maimuțele. Viața în grup oferă avantaje, cum ar fi o protecție mai bună împotriva prădătorilor, ca la zebre. Elefanții trăiesc în turme conduse de o matriarhă, cea mai în vârstă și mai experimentată femelă. Aceste turme protejează puii și asigură siguranța elefanților mici. Lupii formează, de asemenea, haite cu o ierarhie socială clară pentru cooperare și vânătoare de succes. Mamiferele, cum ar fi tigrii și urșii, duc o viață mai degrabă solitară și se bazează pe forța și abilitățile lor. Capitolul 7. Mamifere în pericol. Multe specii de mamifere, cum ar fi leopardul de Amur și urangutanul de Sumatra, se confruntă cu amenințări grave la adresa supraviețuirii lor. Activitățile umane, cum ar fi distrugerea habitatului natural, braconaj și schimbările climatice, pun presiune asupra populațiilor de mamifere. Despăduririle pentru agricultură și producția de lemn îi privează pe mamifere, cum ar fi urangutanul de Borneo și tigrul de Bengal, de căminul și hrana lor. Braconajul, vânătoarea ilegală și capturarea animalelor distrug populațiile de specii pe cale de dispariție, cum ar fi elefanții, rinocerii și pangolinii. Capitolul 8. Protejăm prietenii noștri blănoși. Protejarea mamiferelor, cum ar fi elefanții și leoparzii de zăpadă, este crucială și contribuie la supraviețuirea lor. Zonele protejate, cum ar fi parcurile naționale și rezervațiile naturale, păstrează habitatele naturale pentru specii precum panda gigant și vulpea. Patrulele anti-braconaj și legislația luptă împotriva comerțului ilegal cu animale sălbatice și protejează animale precum rinocerii și pangolinii. Campaniile de educație publică informează despre importanța conservării și încurajează comportamentul responsabil, ceea ce beneficiază creaturi precum koala și vidra. Capitolul 9. Viitorul mamiferelor. Când privim spre viitor, soarta mamiferelor de pe planeta noastră este un subiect important. Aceste creaturi, de la cele mai mici rozătoare la cele mai mari balene, joacă un rol cheie în ecosistemele noastre. Viitorul mamiferelor depinde de acțiunile noastre. Protejarea începe cu noi toți. Participând la activități precum plantarea copacilor, restaurarea habitatului natural și reducerea amprentei noastre de carbon, putem face o diferență semnificativă. Lupta împotriva amenințărilor, cum ar fi pierderea habitatului, schimbările climatice și braconajul, este crucială. Oamenii de știință lucrează neobosit pentru a studia aceste animale și a dezvolta strategii pentru a le proteja. De la leopardul de zăpadă evaziv din Himalaya la delfinii jucăuși din oceanele noastre, fiecare specie se confruntă cu provocări unice. Putem contribui la asigurarea faptului că aceste creaturi minunate continuă să prospere pentru generațiile viitoare. Legătura dintre o mamă și puiul ei, sau priveliștea unei turme de mamifere care se mișcă împreună în sălbăticie, ne amintește de frumusețea și interconectarea vieții. Este responsabilitatea noastră să protejăm aceste minuni blănoase și planeta pe care o împărțim. Educarea tinerei generații despre conservarea faunei sălbatice este esențială. Când copiii văd animale în grădini zoologice sau rezervații, acest lucru le dezvoltă un sentiment de uimire și dorința de a proteja aceste creaturi. Fiecare efort, oricât de mic, poate contribui la asigurarea unui viitor în care mamiferele vor continua să îmbogățească viața pe pământ. De la inițiative locale la directive globale, fiecare acțiune contează. Împreună putem crea o lume în care mamiferele, cum ar fi bizonul rezistent și panda gigant blând, nu doar supraviețuiesc, ci prosperă, consolidând astfel bogata biodiversitate a planetei noastre.